Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă invit alături de mine să pregătim o tartă spectaculoasă, inspirată de unul dintre cele mai clasice deserturi franțuzești, crème brûlée. Tarta este alcătuită dintr-o crustă sfărămicioasă, o umplutură vibrantă de căpșuni și o cremă fină cu aromă de vanilie și trandafir, cu o suprafață crocantă de zahăr ars. Haideți să începem! Vom începe cu crusta. În vasul unui procesor de mâncare adăugăm făina, migdalele, zahărul pudră, sarea și untul foarte rece de la frigider tăiat cu bulețe. Procesăm totul împreună în intervaluri scurte de câteva secunde, până compoziția capătă o consistență asemănătoare cu nisipul. Apoi adăugăm un ou rece și apă. Adăugați apa treptat doar cât este nevoie ca aluatul să se adune. Eu am adăugat o singură lingură. Adunăm aluatul într-o formă de disc și îl împachetăm într-o folie alimentară, după care îl dăm la frigider timp de 30 de minute. După 30 de minute vom întinde aluatul între două hârtii de copt. Eu prefer această metodă pentru că aluatul nu se lipește și efectiv nu e nevoie să-l îmbib cu exces de făină. Întindem aluatul până la o grosime de 2-3 mm și un diametru puțin mai mare decât tava de copt, care în cazul dat este de 24 de cm. Îndepărtăm prima hârtie și transferăm aluatul în tava cu baza detașabilă. Îndepărtăm și a doua hârtie. Dacă se rupe pe alocuri, nu-i nimic grav, este un aluat foarte fragil, dar și extrem de ușor de lipit. Îl modelăm după forma tavei, presându-l foarte bine, în special pe margini, după care îndepărtăm excesurile cu un cuțit. Aluatul care vă rămâne îl puteți congela și folosi cu o altă ocazie sau puteți pregăti din el niște biscuiți foarte delicioși. Cu ajutorul unei furculițe vom face niște găuri pe suprafața crustei și vom da la frigider pentru încă o jumătate de oră. După jumătate de oră așternem deasupra o hârtie de copt șifonată și umplem forma cu o anumită greutate. Eu folosesc boabe de orez pe care le păstrez întotdeauna pentru acest scop și dăm crusta la cuptorul preîncălzit la 200 de grade timp de 15 minute. Apoi vom scoate crusta și vom îndepărta hârtia cu boabele de orez, după care vom continua să o coacem pentru încă 20 de minute, de data aceasta la 180 de grade. Cât timp tarta stă la cuptor, putem pregăti umplutura de căpșuni. Punem căpșunile proaspete sau congelate într-o mică cratiță, adăugăm zahărul și amidonul de porumb și amestecăm totul bine la foc mediu scăzut. Amestecăm în continuu până compoziția se îngroașă ușor. Crusta s-a ruminit ușor pe margini, nu o ținem prea mult pentru că ea se va mai coace un pic după ce o vom umple, iar acum să pregătim crema. Într-o cratiță încăpătoare adăugăm laptele și smântâna și le aducem la fierbere. Între timp, la bolul cu gălbenușuri adăugăm zahărul și amestecăm totul bine cu un tel până se omogenizează. Eu am folosit zahăr brun, dar puteți folosi și zahăr obișnuit. Adăugăm amidonul de porumb, pasta sau esența de vanilie și apa sau esența de trandafir.
Amestecăm totul activ până obținem o compoziție omogenă. Când laptele și smântâna au fiert, le turnăm încet, puțin câte puțin în amestecul de gălbenușuri, amestecând în continuu. Apoi vom strecura compoziția într-o cratiță curată și vom amesteca în continuu cu un til la foc mediu scăzut până crema se îngroașă ușor. Luăm crema de pe foc și distribuim umplutura de căpșuni pe suprafața crustei cât de uniform posibil. Apoi turnăm deasupra crema și nivelăm. Dăm tarta din nou la cuptor, de data aceasta la 150 de grade, timp de 15 minute. Tarta este gata, o vom lăsa să se răcească puțin la temperatura camerei, după care o dăm la frigider pentru minim 2 ore. Apoi scoatem tarta din tavă și o punem pe farfurie sau platformă de servire. Iar acum, mare atenție! Doar în momentul în care sunteți gata să serviți tarta și doar atunci este momentul să caramelizați suprafața. Presărăm un strat generos de zahăr, fie alb, fie brun, pe întreaga suprafață a tartei și îl caramelizăm cu ajutorul unui arzător sau o torță de gaz. Motivul pentru care nu putem carameliza tarta cu mult timp înainte este pentru că caramelul pur și simplu se va topi, aflându-se în contact cu umiditatea de la frigider și efectiv stratul de caramel nu va mai fi crocant. De aceea puteți pregăti tarta cu până la 2 zile înainte, iar atunci când sunteți gata să o serviți, tot ce trebuie să faceți este doar să caramelizați zahărul și să decorați. Mai adăugăm zahăr în locurile unde este nevoie și continuăm să caramelizăm suprafața până la intensitatea dorită. Cu cât mai aurie este crusta de zahăr, cu atât mai aromată și mai delicioasă va fi tarta. La final decorăm tarta cu nuci și fructe. Eu am decorat-o cu fistic măcinat, căpșuni proaspete și trandafiri. Tarta este gata de savurat. Trebuie să recunosc că mi-a plăcut această tartă chiar mai mult decât desertul original. Este plină de arome și texturi. Totul se combină armonios împreună, creând o experiență cu adevărat divină. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Dacă nu ați mai probat crème brûlée până acum, la canal veți găsi și rețeta clasică a acestui desert, iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc să aveți parte de o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!